Salutare tuturor, eu sunt Moldovana Andreea și astăzi m-am gândit să vă arăt slime-ul meu pe care mi l-am cumpărat de la Magia Cumpărăturilor din Cernatu și este negru, mi l-am cumpărat cu 4 lei, mai avea cam atâtea de mici, să nu punem o parte din asta, costau 2 lei și mi-am luat ultimul slime mare, negru. Și îmi pare rău, dar poate să mă aducă și marfă de squish și mai are slime în pepene din ăla rotund sau în lămâie, mai tare, mult mai tare. Așa, și haideți să vi-l prezint, cu toate pentru că eu sunt pasionată de slime și mie îmi plac slime-urile și astăzi m-am gândit să fac acest video pentru voi. V-am scris în comentarii să strângem măcar 50 de abonați. Rămânem la suma asta de abonați. Că nu se poate. Adică nu unii. Nu știu de ce mi se scade așa rău de abonați. Aveam 13 și acum am 12 abonați. Fratele meu. Ăsta nu mi interesează de fratele meu. Ok, și haideți să-l desface să nu mai stăm pe gânduri. Eu am aici o farfecă. Și nu știu de ce doar un din ăsta. Ăsta are deja cutia desfăcută, fraților. Uită-leu. Doamne ferește. Păi ăsta dacă se usucă, e gata. Stai să nu se aruncă astea la gunoi. Uite-mă că mai e slime aici. Da, e slime că s-a întărit. Scuzați-mă că am plecat de lângă voi, dar trebuia să arunc o dată ea. Mamă, să nu se lovească de tablet. Băi, deci mai aici. Oleu, ce-s? Mamă, dar ce slime. Oh my gosh. Mamă, și e apătos. Lipește-te și tu. Uitați, mai. Mamă. Îmbolit tot. Asta de slime aproape că mai... Mamă, de ce apătos este! Și ce mare, adică... Simțiți că vi se lipește, dar de fapt nu vi se lipește. Mamă, Ăsta nu se poate întinde, deoarece este foarte moale. Și e foarte moale. Iu! Uitați-vă cât de slowy. Foarte slowy. Se întinde doar dacă îl țineți în mână, așa, puțin. Și se lipește un pic. Într-adevăr că și vouă o să îi se lipească pentru că este mai apătos și dacă apăsați prea tare se lipește, vă dați seama. Miroase foarte bine cutia mea, chiar îmi place cum miroase. Și capacul. Nu scuzați că stau în picioare, dar parcă mi-e simt că chiar mi se lipește de mâini. Am presimțirea că mi se lipește de mâini. Într-adevăr, dacă las mai tare, mi se lipește. Și încerc să iau mai multe slime-uri, să fac colecția mea de slime-uri, dar nu pot.
Nu pot și nu știu de ce. Poate mâine o să mai postez un video, văd, nu știu. Nu sunt sigură. Cu ce și cum. Cu ce și cum. Ok, deci cred că este momentul să lăsăm. Să vă recomand să vă luați și voi slime din asta, pentru că este foarte bun. Ia uite. Băgați mângâia în el, parcă scoate niște sunete. Dar acum nu sunt sunete. Hai să-l băgăm în cutie. Cutie. Uitați că deja mi s-a lipit. Avem un slime din ăsta mov. Dar mi s-a stricat, mi s-a uscat. Trebuie să-l închideți foarte bine. Stați așa că nu mi se închide. Ăsta nu mai mi se închide. Hai, tată. Vai, Doamne. Hai, odată. Doamne, ce mă enervează. Bine, nu se închide și nu știu de ce face atâta pizze. Poate sare pe ceva. Ce nu-i bun capac. În fine, să mai pierdem vreme, o să-l închid eu după aia. Ok, deci, cam acesta a fost videoul de astăzi. Nu uitați să dați un like, să vă abonați pe canalul Moldovan Andreea și să scrieți ceva în comentarii pentru că doresc. Îmi doresc să-mi scrieți toți cei 12 abonați la fiecare video pentru că așa e mai bine. Și să sper la sfârșitul anului școlar cei mici să luați căruința, pentru că mâine este ziua în care poate, da, cred că toți aveți premierea și sper să luați căruniță, pentru că este inima mea. Vă pup!